Petru Derevencu se numește următorul concurent, are 15 ani, este din satul Tănătari, raionul Căușeni. Elev al Liceului Teoretic Pantelemon Erhan din satul Tănătari, disciplu ansamblului folcloric al liceului, condus de doamna Ecaterina Moisei. Îi place foarte mult fotbalul. Ce ne cânti? Voi interpreta piesa din Nelu Zai Zai. Mă gândesc numai la fete și nu știu ce să mai fac, ca să plac și eu la fete, cum și ele ne-am plac. Blondii, negre și brunete ard un foc de dorul lor, dau și haina de pe mine pentru o noapte de amor. Zai, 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 zai. Îi făcut și n-ai și faci, zi și des cu mătru meu, dar eu zic că nu-i de asta și mai zic la tăsle greu. Lasă lumea să vorbească, eu în ciuda tuturor dau și haina de pe mine pentru o noapte de amor. Zai, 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 zai. Îi făcut și nu-i de glumă, pe iubire ne făcut, să iubesc până la urmă și s-o iau de la început. Asta-i merge toată treaba, vreau și eu și ele vor, eu dau tot ce am pe mine pentru o noapte de amor. Zai, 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 zai. Ni făcut și n-am scăpare, nu știu dacă are leac, dar până când dorința-i mare, vreau pe toate să le fac. Fac la stânga, fac la dreapta, fac și fac cât am să pot. Ni făcut pe totdeauna, ni făcut și asta-i tot. Zai, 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 și așa. Vă mulțumesc frumos! Petru Derevencu.